Ziariști care devin scriitori pare un lucru mult mai la îndemână decât scriitorii care se transformă în ziariști. La fel au stat lucrurile și în cazul ziaristului Traian Guminski, aflat în presă de 25 de ani și care și-a invitat prietenii la lansarea primei sale cărți. I-au fost alături vechi și mai noi politicieni, dar și fostul său profesor de limba și literatura română, Ion Predescu. Putem discuta, cel puțin, așa am discutat noi la secția de critică, la unii scriitori, acei ziariști care au talent și care se apropie de acest scriitor, să fie primiți în lumea scriitorilor. Asta este condiția, să zicem, estetică a unui text. În zilele acestea, am sărbătorit marile sacrificii din anii 50 și problema care se pune este alta. Valoarea estetică este suficientă? Sau, dacă vorbim direct despre viață, și dacă fiecare are o conotație cu cerul, cu divinitatea, cu destinul, atunci poate că uneori valoarea estetică nu mai este în prim plan și valoarea estetică trece, să zicem, în planul secund sau ea este încorporată de valoarea etică. Adică de problemele morale, să zicem. Este o idee esențială. Societatea de astăzi are nevoie de a discuta despre ontologie, despre morală. Când ai foarte mare talent, atunci poți să vorbești despre ontologie, că despre teoria generală a existenței, ceea ce este aspirația unui om care scrie, în general. De aceea ziariștii, mă gândesc că din generația mea, puțin mai așa cu care au scris așa în fel încât bulversează și au un stil, este Cornel Nistorescu. El are acces la destin, indiferent că scrie pe stânga, pe dreapta, indiferent dacă un articol al lui a fost premiat de american, din cel mai bun despre ei, și acum scrie în altă manieră, dar are acces la destin, adică are acea expresivitate voluntară, involuntară, ca să poate să spună mai mult decât o înșiruire de cuvinte. Autorul a explicat celor prezenți motivul pentru care s-a decis să lucreze la o carte, posibilitatea primirii în Uniunea Scriitorilor. Mulți dintre colegii mei au plecat prea devreme, poate dumneavoastră o parte îi cunoașteți, vă aduceți aminte, n-au apucat vârsta de pensionare. De răspund acum indirect unei alte întrebări puse de unul dintre foștii jurnaliști cu care am lucrat, viceprimarul Râmnicului Eusebiu Vețeleanu, mă întreba ieri de ce scriem așa de des în ultima timp ziariștii și de ce este sarabanda asta de lansări de carte. Eu să vă explic, este foarte simplu. Majoritatea dintre noi am lucrat pe salarii minime. Cei pe care îi vedeți la București cu venituri de 1000 de euro nu sunt jurnaliști, sunt de fapt niște excroci. Un jurnalist cinstit nu poate avea averi de 1000 de euro. Sunt niște excroci, în mare parte, sau s-au ocupat și de șantaj, de găinărie. Toți ziariștii profesioniști sunt niște oameni modești. Au fost obligați să lucreze pe salarii minime, deci vom avea niște pensii minime. Și există o variantă pentru majoritatea dintre noi să luptăm ca să ne îmbunătățim această pensie. Uniunea Scriitorilor din România acordă membrilor ei, în cazul în care pensia ta este mai mică de 2000 de lei, jumătate din pensia pe care o primești. Cu alte cuvinte, dacă unul dintre noi va avea 1800 de lei în momentul de față, doar unul dintre jurnali, nu sunt eu acela, poate să atingă pensia respectivă după cotizație. Ceilalți suntem cu mult sub salariul mediu, sub salariul minim. Uniunea Scriitorilor i-ar mai da 900 de lei. Dacă are o pensie de 1000 de lei, îi va da jumate din pensia lui. Politicienii și prietenii au stat cu minți la coadă pentru a obține un autograf de la ziaristul devenit scriitor.